Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Survival Am Games. început mai... Da. Sunt alături de Andrei Hkinge din partea cealaltă a mapei. O să vă las canalul lui în descriere în caz că vreți să intrați, să dați o raidă și pe la el. O raidă sau cum zice, nu știu. Și, da, e primul episod de pe canalul meu. Și dacă pierdem și de data asta... Eu îmi bag piciorul în tot ce înseamnă Minecraft, dacă pierdem și de data asta. Tu știi cât de Nu moale vine e? nimeni pe râta mea. Eu încerc să stau cât mai moale. Doamne, și ce-a fost aia? Ce-ți faci? Să stau cât mai moale, să nu fiu nervos. Pentru că am pierdut de atâtea ori. Pentru că de la is real pe server și hackers is real. Da, și adminii nu sunt real. Și Adminii sunt degeaba. și Deci cred că dai de vreo 3 hacker pe meci. Da, deci cam ăștia sunt adminii pe De server. treabă. Nu treabă rău de tot dacă le zici, bă, dă-i bani lui ăla, îți dă ție bani. Dacă nu trebuie ce faci, ce cu l-ai înjurat. Da, asta e ruta mea. De obicei intru aici. Eu nu o să vorbesc prea mult, că sunt atât de concentrat. Da, bă, ce te impacientezi și las că îl câștigăm pe ăsta. Ce că Am deja o pui, ai mâncare sau ce? Am. Am ce spre să-mi dai și mie? Era de... Am de laser. De gold, Laser, era am de de ce? laser. Dăm de orice altceva. De să dacă vine cineva, nu Unde vine. ești? La pod. Uite ce split aici. În drum spre pod. E la ultimul chest. E un chest plate de gold, sunt două. Spre pod? Da, la ultimul chest. Stai așa. Poate lea cineva. Am luat ce era mai... Ăla de printre lianele alea, nu? Sau? Aha. Dar de ce nu vii și tu odată cu mine pe avion? Așa. Am văzut pe la acolo. Eu vin înapoi, deci fug, vreau să zic că fug toată mapa. Mm. N-am FNS. A, l-ai aruncat pe jos? Bă. Ai murit? Zi-mă. Nu, n-am murit. Uite-mă aici în spate. 3, da. Ai luat chest plate-ul, l-ai luat. Ia-l tu pe ăsta de sub... Asta, uite, mamă, ce e aici. Bă, petrecere! Vină ca aici. Unde? Ah, nu știu. Se întinde 3. M-am băgat în 3 toți! Și eu. Hai păi. Hai mă, Băga păi. mea și picioarele în voi. Nu mă și picioarele în voi. Mi-am aruncat sabia. Ce handicapat sunt. Și ai murit? Nu. Ce puși tu, că aici că Hai, ești? dă-mi sabie. N-am. Este așa. Vino, ai de lemn? Mă, da, cine să știu? Este Steam de 300 șmechere. Bă, da, asta n-are nimic apă. Hai, Andrei, că ți-am dat sabie de stau. Doamne, cum dă! O scrie golden pe acolo. Uite pe mine. Zi-mi dacă vine cineva. Nu prefilmarea. De ce? Sunt ok, Alex, sunt ok, sunt ok. Încerc să stau liniștit, să nu sparg ceva pe aici. Deci tu știi cât de liniștit încerc să fiu? Bine, Deci nu mai bravo. Încearcă mai mult. Stai, zi-mi dacă vine cineva, că îmi cer și eu să-mi curăț inventarul. Nu vine nimeni. Stai să dau foc la astea, că sunt o grămadă de iteme aici.
Bă, tu te dă și tu de pe la ceilalți, vezi dacă sunt timp de 3 ore. Așa e de obicei, dacă era și vreunul hacker. Ăla a coborât de pe avion, adică e în spatele Te văd tău. pe doi aici, vină ca. Mănâncă și tu Golden Apple. Serios? Da. Așa am făcut. A, e de la prostul. Lasă-mă, boss. El crede că e mai șmecher, știi? Da. Timp de 2 down. Și s aproape full HP. Mi-a luat casca. Că vine unul. Vezi că mai e unul pe acolo. A, ba nu, n-am murit? Nu. Mă vezi că mai vine unul. Mamă, ce săgeată mi-a dat. L-am văzut până. E în spatele tău, e în spatele, pune-i L-am foc. văzut. Nu vreau să-l bag pe ăsta mai întâi. Vezi că vine ăla după tine, faci tu clean up-ul ăla și... Ia uite. Păi vezi că dă, ți-am zis. Dar așa steamer, ce naiba? Nu știu. Da, bă, dacă ar timp de 5... Mănâncă, se regenerează. Dar cât mai are? Puțin. Vezi că-s pe acolo FNS, mâncare. Unde e celălalt? Da? Unde e celălalt? Am 22 de iron. Mai filmezi acum? Da. Să sunt e la avioane, din, cum să zice, din, pe drum, uite la aici, uite la aici. Alex, În fața? nu, să așa, A, uite, îl văd. așa. Nu știa să-ți explic că trebuia să mă întorc spre tine. Nu mă înțeles, nu pot să cred. N-am săgeți. Bravo, mă. N-aveam nevoie de săgeți. Zi-mi, Nici- cineva la spawn? Începe deathmatch. Așa repede. Mamă. Nu Unul știu unde e. Ha. Da, e unul la spawn și unul e în vârf pe o elice la un elicopter. Da, Deci deci Enderpearl, cred. Da, anda cu Enderpearl. Am 25 de iron, frate. Vezi că e altul. Bă, dar nu sunteți sănătoși, lăsați-mă, naiba. Și pe jos. Pe undeva pune-i foc la lui ăla în spate. Vezi că e altul. Bă, dar nu sunteți sănătoși când n-ai mai veniți. Mai ai Golden Apple ceva? Nu. Da. Bun, toată lumea cam asta a fost Bun, toată lumea, episod. și ăsta a fost A bătut episodul. prea mult, frate, deci dacă eram... Am 7 kg. Așa, și ne vedem data viitoare.